unde n-am fost neam de neam, am ajuns și în Vietnam. Într-adevăr, e prima dată când suntem în această parte a lumii și n-am visat niciodată să ajungem aici. Fața Palatului Prezidențial, care a fost și înainte de unificare și după unificare, de două zile străbate în Saigonul în lung și în lat, cred că este un oraș care merita văzut. Saigonul se numește astăzi Ho Chi Minh Stat, după denumirea comunistului Ho Chi Minh, care a întemeiat Partidul Comunist în Vietnam. Demonstrează pentru o viață mai bună și pentru un trai mai fericit. Deși ele vor și alege libere ca femeile să aibă un salar de 1200 de dolari minimum. Mariana urmărește această demonstrație.
Berechet, am ajuns și la Phuket. Este tău frumos aici, că suntem în Po Tong Beach. Am ajuns deja în Phuket, un mare vis al nostru a fost să vedem și această localitate. Este cald, frumos, iar apa minunată.
aici în Myanmar, o localitate extraordinară. Avem un ghid care ne-a condus peste tot. Suntem bucuroși că putem să ne expunem o dorință și dorința noastră este la următoarele concedii să fie tot așa de frumoase ca și acestea. Atenție, acum vine dorința! Extraordinară. Să fii cu minte, să nu mai plângi. Uite mai mă la zi, vezi? Ca la mama acasă. Așa învățam și noi, ca la clacă. Da. Sigur că da. Uite, vezi că ești cu minte. Vezi? Pe limba ta nimeni nu te-a ascultat. Dacă vorbesc eu cu tine, te-a ascultat, nu te-a ascultat. Uite aici. Și mama e aici. Mama e, mă e. Cu minte ești. Bravo. Foarte cu minte. Ne aflăm aici în Myanmar, o țară extraordinară. Am legănat un copil mic aici, suntem la o patogă, este extraordinar totul aici. Nu? Vă mulțumesc foarte mult! Pa, pa! Pa, pa! Sigur că da! Dacă nu țin cu degetul aici, nu poate să schimbe aici acum, ok? Cam de bunta? Ok? Ok? Prima. E o mașină singe, ultimul modern, electronică. Asta e.
încet, încet ne apropiem de sfârșitul excursiei. Avem cât o puțin răcit din cauza temperaturii de aici. A fost foarte frumos și foarte bine pe acest vapor. Peste două zile ajungem în India, unde vom rămâne trei zile, după care cu avionul mergem în Germania. Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Thank you very much.
în sfârșit în Bombay, ai bunduri și în oraș, aici cu fete foarte, foarte frumoase. Astăzi este ultima zi din croaziera de peste 3 săptămâni pe care am făcut-o în Asia îndepărtată. Ne aflăm aici în hotelul Trident din Bombay, un hotel de 5 stele și petrecem aici ultimele zile din această minunată croazieră. Peste câteva ore vom lua zborul spre Frankfurt.